arată viața unui clarvăzător? Păi, în primul rând, aș vrea să știi că aceste abilități de intuiție și clarvedere le avem toți ca și potențial, trebuie doar să le dezvolți. Așa că dacă te interesează acest tip de informație, apasă follow pe canal și urmărește-mă pentru mai multe informații. Probabil că stadiul tău acum în care te afli este că primești unele mesaje, am impresia că ceva este în regulă sau am avut ideea că trebuie să-mi iau umbrela înainte să plec de acasă și iată că a plouat. Dar bineînțeles că se poate mult mai mult. Adică poți să înveți să citești centri energetici, poți să înveți să citești aurele, organele trupului, ceea ce este foarte cool. Dar poți să înveți să citești centri energetici, adică chakrele, poți să înveți să citești aurele, poți să înveți să citești asta pe tine, pe ceilalți, poți să înveți să citești relații. Dar ca în orice este nou atunci când apoi să-l înveți, ca în orice abilitate care o deprinzi la început, și intuiția și clarvederea au stângăciile ei. Adică nu-ți imagina că o să citești din prima, like, oh my god, avem toată informația buluc peste mine. La începutul vieții de intuitiv sau de clar vărzător sau de clar auditor sau de clar mirositor sau cum vrei tu să zici,